Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Town Stars. Da, astăzi n-o să joc cu sora mea. Da, n-o să joc deloc. Scrieți în comentarii dacă mai vreți să joc cu sora mea. Dacă da, mă sponsor. Dacă nu, mai fac episodul. Și iată să nu uitați să dați un like și un subscribe pentru mă. Hacker. Te-ai mâncat, nenic. Până la un moment credeam că să ne mânca nenicul. Ăla dacă îi dădeam așa bușul direct în el, morea instant. Nu e bine că merge așa de rău, e netul prea prost. Da, știam că sunt două acolo. Și eu am jucat jocul ăsta de mai multe ori și fără hack-uri. Nu știam cum să fac înainte hack-uri când eram mic. Uite că acum știu. Și îi mulțumesc lui verisorii mei, Luis și Anis, care m-au învățat să fac hack-uri. Bă. Ma, s-a mâncat pe bot.
Bam, direct, fix. Am murit. E rip. E ripuleț. E ripuleț de închisoare. Rip. Și omul ăsta care era acolo. Ce asta? Nu. Stai cum? Sunt conectat. Sunt conectat la un televizor, dar la cine? Că nu știu. What? Sunt conectat la al meu. La ce televizor sunt conectat? Că eu nu înțeleg. Nu contează. Gheri vaca. Și vaca acum a deferit și ea rip. Bă, da, mulți rip se fac în ziua asta. Și ăsta o să fie rip. Bă, da, câți rip o să fie în ziua asta? Bă, nu Bă, ia dai cu ăsta, bă. Am dat de mazulit. Da. Da, ăsta care face... e tatăl meu. Da, știu. Gata, sunt praf. Bă, ești prost, cum n-a putut să mă țintească? Mă mir dacă ați dat fix pe el, cât damage ar da? Oh my god. Da, să vă zic ceva, acum că suntem cu coronavirus, tatăl meu, da, eu sunt țigan, dacă știați. Vreau să știți, da, și noi nu mai am băut, cam și am băut, că na, ce făceam? Stăteam și mă uitam la el cum bea. Că vreau și eu să beau, că dacă nu beau, eu nebunesc. La o petiție, normal. Dar tatăl meu unde voie? Mamă, cât HP aveam și m-a omorât! Da,
cred că o să facem și niște de-astea cu Fortnite pe telefonul lui tatăl meu, să văd dacă merge, asta e. Că dacă merge e bine, că fac de-astea cu Fortnite. Că dacă n-am ce să fac, uneori mai joc Fortnite. Dar uneori mai ieși pe afară cu băieți. Ca să mă joc în fotbal. Dar să nu credeți că sunt de la mare de 18 ani, nu, sunt de 9 ani. Am 9 ani eu. Am 8-9 ani. Și hai să uite. Direct. Mamă, cât de puțin mai avea. Nu zi. Mamă, dacă se ducea direct pe el, dădea, cred că, o grămadă de meci.